Salut! Hai să învățăm alfabetul. Ascultă cu atenție. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Ascultă încă o dată. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Repetăm împreună. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Bravo! Și acum repetăm cu imaginile. A, albină. B, banană. C, câine. D, dinozaur. E, elefant. F, foarfecă. G, găină. H, hipopotam. I, iepure. J, jucării. K, coala. L, lebădă. M, mașină. N, nucă. O, ouă. P, pește. Q, quarț. R, rinocer. S,
strugure. T, telefon. U, umbrelă. V, vulpe. W, William. X, xelofon. Y, yo-yo. Z, zebră. Super! Bravo! Te aștept și la următorul video pentru a învăța și alte lucruri interesante. Nu uita să te abonezi și să-ți inviți și prietenii să se uite la videourile noastre. Pupici!